Într-adevăr, domnul Shelley are dreptate, fără doar, în tot ce spune. Dânsul n-a venit să ne spună din proprie inițiativă, adică, domnule, uite cât cheltuiesc eu pe lună. Într-adevăr, a fost întrebat și domnia sa a răspuns pentru că este transparent și nu are nimic de ascuns. Foarte important, o să analizăm defalcat toate cheltuielile, mi se pare important, dar concluzia este, pe mine mă înțelepțește. Adică înainte credeam că banii se cheltuie greu. Asta este concluzia. Să știți că banii se cheltuiesc foarte ușor, ne-a spus domnul Shelley. Deci demersul domniei sale a fost unul de luminare, cumva, a noastră, celor care trăiam cumva cu senzația, eram în eroare și trăiam cu senzația că banii se cheltuiesc greu. Dar nu, să știți că banii, ne spune domnul Shelley, să știți că banii, eu l ascult ca pe Kiyosaki, pe domnul Shelley, vă dați seama. Ăla, mie nu-mi place deloc de domnul Kiyosaki, dar de domnul Shelley, fără doar și poate îmi place. Și, dar îl ascult. Deci, și, atenție, banii se cheltuiesc foarte ușor, ne-a spus domnul Shelley. Aceasta, să rămânem cu această concluzie pentru a nu mai trăi în eroare. Acum, defalcat pe cheltuieli, dânsul tot timpul ați văzut, în timp ce enumerat, zice, din start atât, din start atât, din start ajunsese spre final, zice, și apar, zice, și, îmi fac ziua mea, apar cheltuieli neașteptate. Te poate surprinde ziua de naștere în fiecare an, adică și anul ăsta e ziua mea de naștere, da, în ce dată o pica anul ăsta ziua de naștere? Sunt și lucruri de-astea neprevăzute, e adevărat. Dar, acum, pe partea imobiliară, deci dânsul ne-a spus că stăm într-un cartier rezidențial foarte premium. Nu știam că premium are grade de comparație, cred că ar mai fi exagerat de premium, știi? Nu? Cum ar fi prea premium, cum ar fi pe partea prea fericit, prea, din calea afară de premium ar mai fi. Deci 130 de metri pătrați, 3.000 de euro pe lună, 130 de metri pătrați. Eu pe partea de închiriere am mai închiriat în viața asta, că mi s-a mai întâmplat. 130 de metri pătrați, cam cât de foarte premium să fie, adică mi se pare totuși a rip-off, cum ar spune americanul, cam mult totuși. Nu vorbim de 250 de metri pătrați, vorbim totuși 130 de metri pătrați. Sigur, domnia sa e singur, nu asta e problema, adică singur în sensul că nu are 3 copii, 7 pisici, 80 de câini și nu știu. Dar mi se pare enorm. Adică asta m-ar interesa. Dar unde stă, mănene, domnul Shelley? Dă tot cam mult totuși. 3.000 de euro pe 130 de metri pătrați, așa ceva? Cam mult toți. În sfârșit. După aia mi-a plăcut că ne-a explicat, deci la restaurant, dânsul, ați văzut, zice, eu nu mănânc mâncare gătită, n-are cine să-mi facă. E o problemă pentru cei care pur și simplu sunt în această situație în care n-are cine să le facă mâncarea. Se întâmplă asta. N-ai ce să faci. Te duci la restaurant. Adică ne-a explicat cumva și eu sunt empatic cu domnia asta. N-a cine să-mi facă mâncarea, trebuie să mă duc la restaurant. Corect. Și atunci se duce și a zis că minimum 100 de euro pe zi. 100 de euro minimum, zice 500 de lei. 500 de lei și ne-a zis că mănâncă antreu, a zis antreu și fel principal, ok, că de asta și rotunjit la față. La corp, înțeleg că nu, a zis la față m-am rotunjit. Ok, și 250 de lei per masă, adică poate nu mănâncă singur, poate mănâncă mereu cu iubita sau cu un prieten și face cinste. Nu ne-a specificat lucrurile astea. Mi s-a părut totuși, zic, dar ce mănâncă frățioare de 250 de lei la fiecare masă? Totuși. Mă duc la restaurante, zice, destul de ok. Deci aici n-am mai zis, restaurantele nu sunt foarte premium, cum era apartamentul. Erau destul de ok. Interesantă și calificarea, încadrarea pe scara calitativă. Apartamentul era foarte premium, restaurantele destul de ok. Deci 250 de lei, hey, la fiecare masă. Da. Nu, de ciorbă n-a zis. N-a zis. A zis felul principal poate doar la tine e ciorba, crede-mă, la alții, așa. Bun, să trecem mai departe. Deci, ok. Nu știu ce mănâncă, dar oricum am înțeles că mult. Asta e ideea, mult și ok. Trecem mai departe, zice, ieșire în club, două pe lună, ieșire în club. Eu recunosc că în viața asta nu prea am ieșit în club, că n-am înțeles ce e în club. Adică de ce să ies ce e în club. Nu e nimic în club. E un club. Nu prea am ieșit. Mi s-a întâmplat așa, că n-am fost sălbatic, dar n-am avut așa, zic, băi, n-am bifat, n-am mai fost de mult în club, ești nebun, adică trebuie să mă duc. Atunci de-aia nu prea sunt conesior așa, dar 500 de euro pe ieșirea în club, adică 2500 de lei,
Dacă bei, așa, bun, stați puțin, dacă ne apucăm să aliniem domperinioanele, putem să ajungem și la 10.000 de euro, nu? Asta e, sau aia, cristal, sau, dați, pe partea de alcool, poate să fie oricât. Altfel, mi s-a părut, dacă nu aliniezi domperinioanele, chiar și pe partea de Moet, eu nefiind un fan deloc al lui Moet, în sensul că nu sunt pe gust, nu sunt așa, trebuie totuși să te întrebuințezi să ajungi la 2000. Dar poate se duce cu anturaj și zice, masa o dau eu, ca să fiu destul de ok. Masa asta foarte, mă gândesc. Altfel 2500, în sfârșit. Trece mai departe, zice 1000 de euro pe lună revizia la mașină, dar face foarte des reviziile la mașină totuși. Eu am 2 mașini la care fac reviziile și am avut chiar 3 mașini la care... Pauză acum? Păi în timp, în mijlocul, adică interruptus, așa, calculus interruptus. Îmi pare rău. Ideea este că mă așteptam doar să ne spună și cât dă pe cărți, pentru probabil mulți bani de asemenea, n-am mai apucat să ne spună sau mă gândesc, pentru că domnia s-a făcut la un moment dat o petiție despre educație, a fost vârât în seamă de Dita Media din România, domnul Shelley, cum considerați cu educația și mă gândeam să ne spună și cât dă pe cărți, pe muzee, în vacanțele alea, de exemplu, mă gândesc că o să o duce și la muzee, nu?